România a ars sub o cupolă de foc, iar dezechilibrul termic a adus cu sine și alte fenomene. Din cauza temperaturilor extreme și a căldurii sufocante din ultimele zile, furtunile violente nu au încetat să apară, provocând noi distrugeri în mai multe zone ale țării. În Bihor, de exemplu, un zbor a fost anulat, după ce aeronava s-a defectat din cauza vântului puternic care bătea cu rafale de peste 100 km/h. Odată cu căldura dogoritoare, au venit și furtunile. În Sălaj, în plin cod roșu de caniculă, ploile puternice au adus grindina în mai multe localități, precum Zalău, Crișeni și Gârceiu. În Zalău, din cauza vijeliei, un copac s-a rupt și a căzut peste garajele oamenilor. A fost nevoie de ajutorul pompierilor pentru a elibera calea. Vreme extremă în România. Vântul puternic a smuls și acoperișul unui bloc, astfel că un echipaj a intervenit la fața locului, pentru a îndepărta bucățile rămase, care puteau pune în pericol viața pietonilor, a rupt acoperișul cu totul. Vai, cine stă la ultimul etaj, îi plouă în apartament, arată un localnic. Mesajul RoAlert de vreme extremă a răsunat în Oradea și alte 12 localități din Bihor. Vijelia de cod portocaliu a pus la pământ mai mulți copaci pe trotuare și șosele, iar unul dintre ei a căzut, parțial, pe peretele unei case. O parte a gardului de la aeroportul din Oradea nu a rezistat în fața furtunii violente. Mai mult, avionul care urma să plece în cursa Oradea, București a rămas la sol, după ce vântul care bătea cu rafale de peste 100 km/h a defectat eleroanele, fiind necesară o verificare tehnică a aeronavei. Furtuni violente după temperaturile de 40 de grade Celsius. După ce au fiert la 40 de grade Celsius, maramureșenii s-au confruntat aseară cu furtuni violente. Și aici a fost emis mesajul RoAlert de cod portocaliu. Vântul a suflat cu putere și a plouat torențial. Grindina a făcut prăpăd în satul Coruia. În Baia Sprie, în doar 10 minute a plouat cât pentru o lună. Imaginile au fost surprinse de o cameră de supraveghere. Iar la Sighetul Marmației, canalizarea nu a mai făcut față, iar șuvoaiele au luat-o la vale pe străzi. În județul Alba, zeci de mașini au rămas blocate pe Transalpina, după ce vântul puternic a doborât mai mulți arbori pe șosea. Cu toate astea, este în continuare caniculă până miercuri. Sfârșitul de săptămână ar putea aduce totuși temperaturi mai respirabile și chiar și mai multe ploi.